Suntem Maximilian și Daniel Zielinski și suntem senior partner în biroul de arhitectură Foster & Partners din Londra. Suntem extrem de entuziasmați să lucrăm la 2 proiecte în România împreună cu Julius, în 2 orașe importante, Iași și Constanța. Cu atât mai mult cu cât sunt primele proiecte Foster & Partners ce vor fi realizate în România. Suntem o echipă de peste 1500 de specialiști, peste 600 de arhitecți. Avem birouri în toată lumea și proiecte de asemenea, probabil peste 200 de proiecte în paralel. Deci tratăm fiecare proiect ca și cum ar fi singurul nostru proiect și îl luăm de la început. Lucrăm foarte îndeaproape cu toată lumea implicată, indiferent că este clientul, că este orașul, că este primăria sau că sunt locuitorii unui oraș, lucrăm pentru aceștia și nu există o părere în plus. Încercăm să le îmbinăm pe toate. Foster & Partners cred că este un birou cunoscut pentru multe clădiri. British Museum, Wembley Stadium, Swiss Re, Apple Park din California, sediul Bloomberg, premiat cu premiul Sterling, unde e cel mai prestigioasă de arhitectură. Una din principalele motivații pe care le avem e aceea de a lăsa locul mai bine decât l-am găsit. E o responsabilitate foarte mare pe care o avem ca arhitecți, de a transforma niște locații, de a le îmbunătăți. Folosim toată experiența anilor acumulați, însă nu e niciun proiect pe care să-l comparăm cu cel dinainte. La Iași, Palace intră într-o nouă etapă de dezvoltare care va aduce proiectului și centrului orașului un suflu nou, plin de energie, cu și mai mult focus pe verde, experiențe mai diverse, concepte inedite, în consens cu semnificația istorică și culturală a zonei centrale. La Constanța, suntem bucuroși să lucrăm la unul dintre cele mai ambițioase proiecte de regenerare urbană din Europa, prin regândirea unei zone fost industriale extrem de ample. Un proiect care va trasa o nouă evoluție pentru Constanța din punct de vedere economic, turistic, social, urbanistic, care va rezolva aspecte de sustenabilitate, conectivitate și calitatea vieții pentru un oraș cu un potențial de dezvoltare major. Într-un fel, așa cum zice și fondatorul acestui birou, Lord Norman Foster, the only constant is change. Asta ne motivează, într-un fel, lumea să treacă acolo, nici să nu se întrebe cine e neapărat arhitectul, dar să se simtă atât de bine în locul respectiv, în spațiile publice pe care le organizăm, astfel încât să fie doar un decor a vieții pe care o trăiești.